Salut, sunt Alex și voi începe o serie de Minecraft. Creăm o lume. Asta nu luați în seamă. Ceva la seed. Survival. Așa, și am și textură cu una de meni. Să tăiem lemn pentru prima dată. Ne facem și noi uneltele, luăm piatră. Am mari idei pentru seria asta. Așa. Facem repede aici un crafting table. Cop. Poc. Un turnocop. Și ai rapid să luăm piatră. La greu mai sparge asta. Mie îmi place pe textura asta că arată foarte bine cobblestone-ul. Dacă vreți să vedeți și voi, uitați cum arată. Frumos. Continuăm. Sper să găsesc repede oi. Cărbune, este. Este, de fapt, nu este. Da, să-mi fac târnăcop de piatră cu ăsta. Mi-a 20 de ani. Perfect. Să luăm repede cărbunele. Să facem noapte, haide. După asta cred că o să mai postez un episod de Skywars sau Micro Battle, ceva, nu știu. Cred, nu știu. Bun. Păi... Bă, că timpul zboară, am filmat deja 3 minute și... Luăm asta repede și plecăm de aici. O chestie șmecheră la flori. Când le luăm și le craftăm, vedem ca un fel de borcan de miere. Și uitați, fain. Așa. Mamă, nu știu cum să ies din pădure asta de aici. Ce șmecher! Am dat de pădure, perfect. Pădure de ud. Așa. Să ne stabilim noi unde să ne stabilim. Uite aici. Aici ne vom stabili. Păi hai să începem.